Acum, frumușico, stai să-ți spun două cuvinte. Aranjează-ți comod cochita și la tot ce spun te rog să iei aminte. De când îi lumea, îi lumea și pământul, au existat tot timp astfel de mândri, venite din familii prost educate, unde îl aveau pe-un bețăvan de tată, iar mama ta umbla cu mâța în sac, ziua special pe tatăl îmbăta, iar noaptea se distra cu alți măgari. Toate acestea vedeai cu ochii tăi, de unde vrei să crești tu ca lumea, dacă repeți ce ai văzut la mama și văd că lecția bine ai învățat. Iar la oraș te-ai apucat de vânat, familii trei la număr ai distrus. Poate mai multe, așa ni s-o transmis. De ce nu ai plecat pe albișoară? Să furi bărbați străinii muncă mai ușoară? Lepădătură, gunoi nemăturat. Așa să fii, mămicta, te-au învățat. Și nu ți-a dat la timp său pilabi, când la furat mergeai în altă ogradă. De fapt o cârpă ești așeia folosită. Și te mai lauzi că ești tare iubită? Niște greșeli sunteți pe acest pământ. Voi consumați tot ce-i adus de vânt, nesăturatilor de carne bună și îngrijită, spălată de soții. De ce nu vă găsiți semeni ca voi, care sunteți doar resturi și gunoi? Măgarul tău nu are încotro, ți ții cascaiul de el peste tot, curnuț de oaie bine încălcit, care se ține la măgar de gât. Va treci timpul și când te vei zbârși, o surioară ca tine va veni și-și va băga cochita văcărească, va face ordine la tine în casă, doar că ești vacă cu caracter de scorchi. Știu precis, vei ține sub control tu măgarul fără tine niciun pas, control peste control și una în nas, că așa sunteți voi, tari pricepute. Și apărați și puneți lăbuța, iar țânșii voștri vă ascult parcă sorbi, uit cu fostele cât erau din eghiobi. Indiferența a fost de-a lui copil, așa spuneai și acum tot mai spui. Ascultă, vacă, foarte serios. Indiferent acum, pe urmă dureros, când ca pe-o minge te va fotbăli. Bărbatul rabdă, rabdă până la un timp. Apoi îți va ieși pe ochi tot ce-ai furat și cum copilul fără tata ai lăsat. Și nu mai spune că nu ești vinovată, că singur el a vrut această soartă. Voi specimenii special ați fost create ca să distrugeți și ca să puneți laba. Vei naști tu ori un băiat, ori fată și fix ca tine familia o să distrugă. Asta e în sânge, genetic moștenit. Nu e nevoie facultate de absolvit. Este destul să vă întindeți râtul, decât soțiile sunteți mult mai urâte și strașni și voi tare sunteți. Sălbați și în schimb de asta li plășeți, căci o soție deloc nu și-ar permite să se sărute sau sex să facă în public. Voi limit și educație nu aveți și peste tot știți asta să fășeți. Cine simțite și pipii ordinare, acum vă bucurați de pradă ușoară? Mai așteptați o leac, parașute, și veți vedea unde o să ajungeți, el din măgar un bou va rămânea, căci a pierdut tot ce a avut mai drag. Astăzi pe drum de mână măgărița merge cu altul și e tare iubită. Așa vă trebuie, măgari hipnotizați, pentru gunoaie familiile lăsați și vă treziți doar când pe drum vedeți soția și copilul, dar nu aveți curaj nici să vă apropieți.